Și mă gândeam câtă risipă facem noi și Domnul ne-a zis prin cuvânt, pâine din cer. Care asta e pâine de cea mai mare valoare. Și tu nu te hrănești, că spui, mă, pentru mine asta nu-i, mă, eu vreau alte. Tu ce mofturi ai? Că problema în biserică sunt mofturile. Fiecare cu moftul lui. Vreau să rețineți acum ceva. Niciodată nu primești dacă nu prețuiești. Învață să prețuiești. Amin? Gândiți-vă că dintr-o dată Hristos a făcut o minune extraordinară. Zice, măi, cât de mis aici? Bun, gata, 5.000, le dăm să mănânci. Ucenicii fericiți, zice, bă, Doamne, toți au servit, plecăm acasă, gata, hai să mergem. Bă, stați un pic, zice Domnul. Unde plecați acasă toți? Păi, Doamne, acum știi cum e predică, lucrare, hai acasă cu viteză maximă. E de regulă la noi, când se sună de ieșire, băi, o viteză maximă la ieșire. Gata, rapid să plecați acasă. Bun, zice Domnul, stați un pic. Toți la treabă. Apucați-vă pe genunchi și adunați fiecare firimitură. Cum mi s-a părut scena asta? Care Domnul a luat pe toți și a spus, băi, când eu vorbesc, orice cuvânt, orice verset, de-am stat acolo în față, acum vreau să fac o deslăvire în direct. Băi, trece timpul la voi repede în modul asta, să știți. Pentru mine prima dată când sunt aici. Oricum ceasul e de reglat la voi. Am impresia că țara asta merge pe invers. Nu știu, serios, am impresia că țara asta chiar e toată pe dos. De la mașină, eu stau acum, mă duc cu Ionica și când stau pe locul șoferului și văd că tot intră pe benzi de astea, băi, nu știu, în fine. Dar vreau să vă spun acum, am venit în seara asta obosit. Eu am spus, Pătruț, zic, nu știu că bateriile la mine, low battery, dar ce low battery? Gata, s-a durat un pic de oboseală. Stăteam aici și m-am rugat și zis, Doamne, nu știu cum o fi seara asta, dar încarcă-mă Tu. Vreau să vă spun ceva. Fizic, nu știu cum ies. Dar spirituală sunt încărcat. Pentru că asta e o lucrare care o face Domnul. Dar fiți atenți. Nu te poți încărca dacă nu te cuplezi. Dacă nu ești una cu Duhul Sfânt. Dacă inima ta nu e pe frecvență într-o noapte. M-am trezit dimineața cu telefonul. Am scos. Acum știți că fiecare noapte toți punem telefonul la... Păi ce am pățit voi, mă? Am venit aici în Anglia. Bă, am spus că e pe dos asta. Seara asta chiar e pe dos din multe puncte de vedere. Cred că din partea aproximativ. Da? Și vin aici și ajungem noi la hotel, suntem cazați, fain, fericiți. Primul lucru, băi, să băgăm la încărcat. Scoatem încărcătoarele. Am venit la noi de acum și eu am telefon, soția și copii, fiecare cu telefon, tabletă, eu cu smartwatch-ul. Hai să le încărcăm toți. Rapid, buluc, unde-s prizele? Băi, mi s-au părut curioase prizele voastre. Când am scos încărcătoarele, măi, nu potriveau nici cum. Zi-mă, pe ce planetă suntem? Eu încerc să le forțez, soția ce, Doamne, Adi, să nu dăm foc la hotel, zice. Nu le mai apăsa. Le opresc, iau telefonul și sun pe Piț. Pițul cel mare era la baie. Răspunde David. Și zic, mă, voi puteți să băgați în priză. Frate zice, și mi-a mușcat. Așa e de sau nu? Așa pățim și voi. Apoi să aveți și voi un pic de sentimental. Și voi să plătiți un pic, mă întrezi. Măi, și până dimineața n-am avut telefonul la încărcat. N-am știut și recunosc. Ionuț mi-a zis, zice, frate Adi, trebuia să merg la recepție. De regulă au să vă dea chargere din astea de ale noastre. Nu știu ce. Vreau să vă spun ceva. Faptul că a fost încărcătorul prezent acolo, că n-a fost... Da, a fost să vă spun o altă poveste, că n-am vrut să ajung aici. Într-o dimineață la noi în România, mi-am pus telefonul, eu că l-am pus la încărcat. Și am uitat. Dimineața m-am trezit. Telefonul meu era 0 baterie. Dar știți care ce a fost curios la telefonul meu? Că dacă pui telefonul lângă încărcător, telefonul nu se încarcă. Nu lămă feara asta wireless, mă, că și voi din asta. Ce tot asta? Știi de ce? Are nevoie de cablu. Și cablul trebuie conectat prin, și acum atenție, prin credință. De-a închinarea se face prin credință. Domnul să vă binecuvânteze. Unul, neapărat, învățați să prețuiți tot ceea ce Domnul vă dă. Amin? Unu, prețuiește ce ai primit. Doi, acum atenție. În al doilea rând, neapărat, păzește ce ai primit. Ce nu înțelegem noi la deseori e o problemă că până, uite, acum o să plecăm de aici. O să plecăm în seara asta. Dacă nu păziți binecuvântarea,
Va veni cineva și îl va fura. Știți când diavolul atacă? Când nu veghem. Și dintr-o dată Domnul te-a binecuvântat cu o haină albă. Amin? Bă, Domnul ne-a dat o seară sau nu? Amin. Înseamnă că mi-a dat o haină albă, da? Și tu nu veghezi. Și diavolul vrea să-ți fure sfințenia. Și dintr-o dată îți spune, mă, fă un păcat, mă bag o minciună. Și tu, dintr-o dată, nu ți-ai dat seama, dar ți-a furat albul. Ți-a furat sfințenia. Imediat intri într-o ceartă. Imediat ești. Deci vreau să rețineți bine ce vă spun, iubiților. Nu, niciodată nu pierdeți binecuvântările prin furt. Vi le fură diavolul. Vegheați să nu vă fure armonia din familie. Vegheați ca diavolul să nu vă fure binecuvântările lui Dumnezeu. Vegheați, fiți atenți. Atât de ușor putem ieși de pe modul Duhul Sfânt și să intrăm în firea pământească. Vegheați! Pentru că vine diavolul să fure. Asta face. Ea spune clar cuvântul Domnului. Hoțul nu vine decât să fure, să junghe și să prăpă. Diavolul vrea să fure. Nu lăsați să fure, veghează. Măi, în familia mea vreau să veghez. Când o să am motive să fiu nervos, oricum de regulă el atacă, știți că sunteți mai vulnerabili. Acum seara suntem obosiți, așa? Suntem obosiți. Nervii întâi la maxim, veghează. Când copiii sunt agitați, veghează. Când lucrurile sunt în tensiune, veghează. Amin? E important să veghem. Știți de ce? Eu vreau să vă spun ceva legat de viața de familie și nu numai mult. Nu e suficient decât unul să nu vegheze în familie. Și familia aceea să intre în stare de război, să fie un fel de Ucraina. 2. De-aia vegheați. Amin? Decât mofturile tale, stimat bărbat. Pacea mai importantă. Decât dreptatea ta. De-aia întotdeauna vegheați. Nu pierdeți. Să nu vă fure diavolul ce ați primit. Amin? Amin. De-aia totdeauna păziți ce ați primit. Și la final 3, deci neapărat 3, astea sunt importante. Și 3, păstrați ce ați primit. Apoi dacă am primit acum și până mâine n-am păstrat nimic, ce-am făcut? Noi iarăși o luăm de la capăt, iarăși venim, iarăși pocăință. Că nu înțeleg iarăși fenomenul ăsta, bă. Noi în fiecare rugăciune, în fiecare slujbă, tot o luăm de la capăt. Tot o luăm de la zero. Doamne, iar temelia pocăinței. Nu, iarăși restart. Că tot, nu știu de ce, de 10 de ani pocăiții, tot restart. Iarăși o restart în pocăință. Vreau să vă spun, eu cred într-o pocăință permanentă. Amin? Amin. Dar fiți atenți. Restartul se dă foarte rar. Amin? Numai când e grav, dai restart. De regulă, pocăința înseamnă creștere spirituală. Înseamnă sfințire. Nu înseamnă tot timpul să iau de la zero. De-aia păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia. Amin. Învățați totdeauna să păstrați ce aveți. Prețuiți ce ați primit. Amin. Păziți ce ați primit. Amin. Și apoi păstrați ce ați primit. Adică orice ar fi, eu vreau să păstrez. Sunt binecuvântări pe care vreau să le păstrez. Și binecuvântările acestea pe care eu le păstrez, știți ce fac aceste binecuvântări în viața mea? Aceste binecuvântări clădesc în mine și cu Dumnezeu, clădesc în mine o statornicie puternică, o temelie puternică. De-aia întotdeauna e frumos. Vreau să închei cu o afirmație. Cum plecați din prezența lui Iisus? A venit un tânăr care a venit foarte entuziast. Știți cum a plecat din prezența lui Iisus? Întristat de tot. Unii pleacă de aici întristați și milă de ei. Nu știu de ce. Vreau să vă spun că alții au venit în prezența lui Iisus triști și au plecat plini de bucurie. Unii au venit cu probleme și au plecat eliberați. Dar vreau să vă spun doar atât. În fiecare zi, tot ce Dumnezeu vă dă, tot ce primești, tot ce ai primit, unul, neapărat, trebuie să prețuiești. 2, trebuie neapărat să păzești. Vine hoțul, nu lăsa să fure. Dumnezeu mi-a dat. Dumnezeu m-a binecuvântat. Satan, n-ai
ce-am primit. Amin.